Salut băieți, bine ați venit pe canalul Gabi Tech Videos and Reviews. Astăzi vă prezint o tastatură mecanică de la Gandies. Gandies Hermes. Este o tastatură mecanică de la o firmă relativ nouă pe piață, a apărut în 2012. Cam așa arată cutia. Este varianta Ultimate, adică full option, tot ce dorim. Haideți să începem. În primul rând, pe cutie, vedem tastatura în gloria ei și cum arată superb. Este varianta US. Aici avem o ușiță care se văd tastele. Ia să și focalizez. Văd câteva dintre taste. Aici ne spune că are 13 taste macro. Are, bineînțeles, taste mecanice și scrie. Are 512 KB de memorie internă. Procesor pe 32 de bits, un procesor pentru înregistrare macro și setări și toate cele. Pe spate, cutia e foarte mare și foarte grea. Pe spate suntem încântați cu 2 secunde să o întorc invers. Așa. Avem aici iar și o ușiță și zice Hermes sau Hermes, cum să scrie corect. Și câteva specificații ale lor. Că suportă Gandies, Zeus, software, ale lor. Asta o să fac eu dacă o să vin cu un review video. Ne spune ce sistem suportă, ce vine în pachet, asta o să vedeți atunci. Modelul este US. Și cam atâta, în diverse limbi. Haideți să desfacem tastatura. Bun. Scuze băieți, dar astăzi sunt un piculeț răcit. Foarte răcit. Dar trebuie să fac unboxing-uri. Așa, haideți să desfacem. Să scoatem cutia. Să vedem. Așa. Oho. Cred că am ieșit din cadru. Da, am ieșit din cadru. Așa, cutia e normă. Așa. Bineînțeles că mai suntem încântați de încă o cutie. Haideți să desfacem și pe aceasta. Aici suntem încântați de tastatură. Dar tastatura o să o vedem un pic mai încolo. Întâi să vedem cum facem să desfacem, să ne uităm la accesorii. Da, deci trebuie să dăm tastatura ca să ajungem la accesorii. Ok, fie ca voi. Așa. Bun, tastatura e foarte grea. Să ce avem la accesorii. Ce accesorii putem să avem? Ca orice tastatură. Niște stickere, un manual de utilizare sau Quick Start Guide, că se conectează și ale lor. Oricine știe să o bage în USB și să o folosească și cam atât în cutie. Nu mai e nimic. Acum haideți să scot restul, să punem tastatura. Tastatura vine cu un palm rest. Așa, un palm rest destul de generos, plastic, nu e o problemă. Haideți să-și focalizăm. Este un plastic mat. Pe spate avem niște piciorușe de cauciuc pentru aderență și este magnetică. Și magnetul e destul de puternic și pot să trag cealaltă tastatură. Așa. Și haideți să trecem la felul principal. Tastatura. Tastatura a dat așa. Cu palm rest arată așa. Nu arată deloc. Bineînțeles, este layout-ul care am zis, este layout US și aude foarte bine. Confortul este unul destul de bun, bineînțeles mecanic. Toate tastele sunt mecanice, până și cele de macro. Avem 13 taste de macro, cum am mai spus. Stai să focalizez. Așa. Firul este foarte gros. Și când zic foarte gros, mă refer la foarte, foarte gros. Sau și desfac din țiplă.
să vă arăt. De aici se vede, numai că nu iese din țiplă, e persistent firul. Da, nu mai stau acum după el. Deci este foarte gros și are 2,2 metri lungime. Iar în capătul celălalt avem un breakout box, se vede, scrie Hermes și pe spate la fel, în care avem două USB-uri. Unul este tastatura și unul este pass-through pentru USB-ul ei. E gândit pentru mouse, dacă vrem să conectăm direct mouse-ul așa, să nu mai avem 11.000 de fire în spate, ceea ce eu o să fac, o să conectez mouse-ul aici. Aici sunt pass-through-urile pentru microfon, căști. Haideți să scoatem puțin pamrestul și să ne uităm la ce are la I/O. Aici avem la I/O, se vede, microfon căști, le vedem aici căștile, microfonul și USB-ul de care am zis. Construcția este una foarte, foarte bună, foarte rigidă. Și haideți să scot un piculeț o tastă. Scos o tastă. Ia să vedem dacă și pot să o fac să focalizeze. Dacă vă uitați atent, e o chestie de cauciuc, acolea, se vede, care atenuează din zgomot. Dacă scot cauciucul ăla și încep să apăs, e totuși CRMX Blue, se simte altfel și se aude mult mai tare. Lucru care, pe de o parte e bine, pe de alta nu e bine. Unele persoane cred că o să mă înjure. Da, trecem peste, eu o să țin așa. Asta ca idee. Așa. Haideți să vedem partea de typing, cum se descurcă. Deci typing-ul se aude ca la orice MX Black, dar e plăcut, se simte și un bump când apăs. Foarte frumos. Acesta e acționarea. Nu trebuie să o dau până la maxim, că dacă o dau până la maxim face așa. Dacă o dau până face țac, foarte silențios, foarte, foarte plăcut. Interesant. Pe spate, așa, avem niște piciorușe de cauciuc și încă două piciorușe care au vârf de cauciuc. Să dăm zoom out. Și avem vârf de cauciuc pe fiecare dintre astea. Așa. Da? Se vede. Zoom-ul. E zoom. Aici avem sigla Gandies, Hermes și cam atât. Cam asta este tastatura și unboxing-ul. Sper că v-a plăcut. Îmi pare rău că s-a răcit, dar cu vremea asta trebuia să răcesc o dată și o dată. Plus că am încercat să fac tot posibil. Vă mulțumesc pentru vizionare. Dacă v-a plăcut acest video, nu mă înjurați, nu-mi dați dislike. Și cam atât. O zi frumoasă. La revedere!